despre ANG Bogdan. Aș vrea să mulțumesc tuturor celor implicați în acest proiect. Mulțumesc domnule Ana Sainenco, pardon, domnilor și doamnelor de la Prefectură, de la Consiliul Județean și de la Primăria Botoșani. O să vă citesc niște poezii. Călcăm pe morți. Asta nu e o țară. Asta e morții care au murit pentru lumina de dedesubt. Pentru lumina care le dă celor plămădiți aici, mană cerească. Mana care se mănâncă în genunchi cu Iisus Hristos în inimă incantat. Asta e cei care au murit râzând, preferând cerul, refuzând sclavia, refuzând vasalitatea. Asta e neamurile noastre care au murit pentru libertatea neamului nostru, dacoromân. Munții sunt cei vechi, cei de demult, cei care i-au cunoscut pe zei. Aici vibrația e divină, numai meditând poți înțelege asta. Sunt locuri magice, unde poți cura, unde timpul stă în loc, unde poți vorbi cu spiritele. Este datoria noastră să ne apărăm morții, legătura cu cerul, pământul, neamul. Când mor destui și pământul devine reavăn, spiritul pământului se încheagă în câte un făt frumos și în câte o bosânzeană. Aici, colo, în câte un loc uitat, sat, cartier, orfelinat, palat, canal sau șatră, prin puterea magică a iubirilor înviază toți drepții, fac planeta soare, produc supraevoluția, perfecționează ADN-ul. Copacii ăștia cresc din morți, cresc prin iubirea lor care transcende moartea. Morții sunt rădăcinile noastre din ceruri. Cu cât stai mai departe de rădăcini, cu atât stai mai departe de ceruri. Morții te învie. Depinde de tine cât de viu poți să fii, cât de vioi. Cu cât meditezi, cu atât ești mai vioi, cu atât ești mai frumos și curând vor ieși făt frumoși și cosânzenele, zburătorii. Curând toți drepții vor învia și va fi petrecere. Vom dansa prin raze. Și acum o să vă citesc o poezie de dragoste. După cum începe. Pe străzile sinapse, în pași legali, plutea, ușor precum un cântec și mințile sucea, de parcă în piept cerul stelat îi scăpăra și grațios plăcerea, zâmbind, insinua. Părea că însuși Eros se încântase în el și în urma lui miresme întârzia un nițel, încât dacă o fată cu mintea îl privea, simțea lor aromă și încet se îndrăgostea. Vibrează siguranță, carisma lui incită, în urmă întreaga lume pare că-i trena lui, atât de lin se spurge încât pare că îl recită cu vocea ridărindă chiar gura raiului. Outfit de idol, forță și eleganță rece, în ochii luce stripuri, priviri ce ademenesc, pe buze are vrajă într-atât cât să înnece, feminitatea toată în versul său grăiesc. În raze pineale, îmbăiat cu un șarm vampiric, mărește amintirea-i dat de obrazul ipal. Ochiadele-ți ca hamuri în acest delir oniric, le prinde și de-a șterne în rolul principal. Văzându-l de dorință, freașcă, fleașcă, tânjind în focuri, în fața lui frumoasă și tu în limbă cazi, văzând, visând să te atingă chiar în acele locuri pe care interzise le-ai ținut până azi. Dar trece mai departe, surâde peste umăr și timpul în clipa asta se încheagă tot și stă. Simți îngerașii în pântec și mor după un umăr, căci priza lui de farme ca extăzi ți-o dă. Nu știi de ce te atrage cu atâta nebunie, în spuma pasiunii avea de mai gândești
Și dacă nu se întoarce, cu totul e urgie. Mai sunt bărbați, dar magic ca ăsta nu găsești. Azur lichid prin vene curge plin de stele, de aceea îmbrățișarea ța duce în paradis. Privirea lui topește mătăsuri și dantele și tocmai înudată te aruncești în vis. Căci iată-l ce șoptește acum, o, albinuțo, deși unde pe buzei curge îi zboară acest polen, ci din aminții floare care, de-a ta prestanță, se face artificii și te-ai îndrăgostit. De el. Aha. Dacă întâmplarea poartă acum să respirăm, această primăvară împreună, ce-ar fi dacă tangoul nemuririi lanțese așa în joacă, pe străzi ca pe o ceață? Lumea s-o fascinăm, pe ritmuri triumfale de jalnice alame, să facem curcubeie, să curgă bucle, bucle. Acum, aici, forever, încet să ne înalțe și în dragoste să mergem. Ia-mă de braț, adio, ca și când mă iubești, stai, străzile-ți sinapse, deci el prin minte umblă. Creierul este lumea, deci tot ce crezi va fi. Credința e substanța faptelor viitoare. Tu veșnic cu lumină, crezând, vei zămisli. Mulțumesc, vânditoare, în timp.